Bună seara, dragi prieteni, și bine ați venit la o nouă ediție Caravana TVR3. Suntem din nou împreună și nu putem decât să ne bucurăm. Grila de toamnă, iată, și la TVR3 și la TVR Craiova, vine cu o ediție care sperăm că o să vă placă și vouă foarte mult. Vom deschide astăzi împreună Muzeul Cărții și Exilului Românesc. Este, iată, într-o adevărată bijuterie a arhitecturii de aici, din cetatea Băniei, Casa Dianu. Da. Vom merge împreună și vom cunoaște oameni care vin diaspora, din exilul românesc, exact. Care vin poate pentru prima dată la Craiova, oamenii foarte importanți. Rămâneți cu noi așa să-i cunoaștem pe fiecare. Și bineînțeles, această ediție va fi presărată de câteva momente artistice inedite. Filarmonica Oltenia din Craiova și artiștii săi minunați o să vă încânte și pe voi cu siguranță. Rămâneți cu noi așa, da. Dragi prieteni, iată, într-una dintre încăperile de aici, de la Muzeul Cărții și Exilului Românesc, am deosebita bucurie să vi-l prezint pe cel care, iată, pentru 7 ani a fost ambasadorul României la Paris. În acest moment se află alături de noi, dornic să ia parte la această gală a inaugurării acestui muzeu. Mă bucur mult pentru acest dialog și mulțumesc din suflet pentru interviul pe care ni l-ați acordat, domnule Luca Niculescu. Bună seara! Mă bucur pentru că sunteți, iată, la un asemenea moment prezent. Spuneți, nu m-am implicat cu nimic. Eu știu că nu e chiar așa. Și aveți o relație frumoasă cu omul care a avut viziunea acestui spațiu, managerul Bibliotecii Județene Alexandru și Aristia Aman, domnul Lucian Dindirică. Cum a început totul? Relația mea cu domnul Lucian Dindirică a început foarte de mult, acum peste 20 de ani, cred. Am înțeles. Pentru că amândoi am fost jurnaliști. Da. E o expresie în franceză care spune jurnalisme natur, jurnalismul te duce peste tot sau cu condiția să poți să ieși din jurnalism, pentru că e greu să-l părăsești și știți ce meserie frumoasă faceți. Exact. Lucian și cu mine am făcut amândoi radio, la Radio Franța Internațională, am lucrat împreună, eu la București, el la Craiova și acolo am descoperit acest om care, sau aici de fapt că suntem la Craiova, care este pentru mine un fel de argint viu. Nu exista o problemă pe care Lucian Dindirică să nu o rezolve și vorbim de România începutului de mileniu, când lucrurile erau mai complicate decât sunt acum și întotdeauna când aveam o problemă o rezolva Lucian. Apoi, sigur, viețile noastre s-au dus fiecare în direcția ei. Eu ajung ambasador la Paris și mă trezesc cu un telefon de la Lucian care îmi spune: știi, eu vreau să fac un muzeu al exilului la noi în Craiova, vin la Paris, dacă mă poți ajuta cu niște contacte. Și da, sigur, și ani de zile a tot venit el și cu un amic, cu domnul Izvoranu, cred. Da. Veneau cu o dubiță, aveau întâlniri cu tot felul de oameni, pe unii cunoșteau ei, pe alții, pentru alții mai intermediam și noi, cu Basarab Nicolescu, cu Mircea Cantor, cu mulți români care au memoria relației franco-române, pentru că, după cum știți, au fost foarte mulți români care s-au exilat în Franța, cred că este țara unde s-au aflat cei mai mulți exilați români și iată că acum mă aflu aici, cred că n-aș fi putut să nu fiu aici, pentru că atât de mult a vorbit și cu atâta pasiune despre ce urma să fac aici, încât acum se întâmplă, suntem în această casă minunată, cred că este sfârșit de secol XIX, am înțeles că a aparținut unui boier al Craiovei, cum sunt atâtea case frumoase în orașul dumneavoastră, și toate aceste colecții pe care le descoperim una după alta, suntem, ca să le spunem telespectatorilor, la începutul galei, încă n-am apucat să vedem chiar totul, dar ce văd este foarte frumos. Este un proiect cum nu cred că sunt foarte multe, deci și Craiova este un oraș al literaturii, este un oraș al culturii, este și un oraș al sportului, dar asta este o altă discuție. Deci se îmbină bine pasiunea pentru cultură, orașul în care ne aflăm și acest demers. Apoi poți să vezi lucrări pe care nu cred că le mai poți vedea în altă parte, adică sigur nu le mai poți vedea în altă parte pentru că de cele mai multe ori sunt unicat. Vezi, sunt tot felul de povești, fiecare dintre aceste colecții are câte o poveste. Mi-amintesc luni, seri în care domnul Dindirică cu domnul Basarab Nicolescu și cu domnul George Banu, că este și el aici, stăteam de vorbă și
fiecare povestea despre colecția pe care o are, despre ce vrea să doneze. George Banu are și o carte splendidă despre obiectele din casa lui, obiectele care îl înconjoară. Din păcate, George Banu ne-a părăsit fulgerător la începutul acestui an. Deci, ca să vezi obiecte originale, ca să vezi cărți pe care nu le poți vedea în altă parte, ca să asculți povești interesante, ca să vezi acest spațiu splendid unde totul este refăcut cu multă minuțiozitate și cu foarte mult bun gust, cred că sunt elemente suficiente ca să atragem cât mai mulți aici. Eu în orice caz am de gând să vin aici. Suntem, iată, la o ocazie deosebită, un obiectiv extraordinar de important. Hai să spunem de la început de unde a venit ideea și cum a decurs ea și acum a căpătat formă, să zicem, până în momentul ăsta? În toamna anului 2016 pregăteam inaugurarea expoziției dedicată bibliotecii personale a academicianului Basarab Nicolescu, cel care deja donase către Craiova o importantă donație de carte, de manuscrise, corespondență, fotografii, documente extrem de importante despre exilul românesc. Și apropiindu-se momentul acela al deschiderii către public a bibliotecii respective, aproape seara de seară aveam conversații destul de lungi telefonice cu Basarab Nicolescu, cel care se afla la Paris atunci. Și într-una dintre seri, după câteva cuvinte, i-am spus că cred că am putea să folosim această bibliotecă a lui să fie un nucleu pentru un viitor muzeu al exilului. Ține minte și el și acum, țin minte și eu, că a fost pauză la telefon. Am zis de două ori, alo? Alo? Da. Și ce, este o idee nebunească. Dar a continuat că e atât de nebunească că ar trebui pusă în practică. Și ăsta a fost declicul, sau ăsta a fost momentul de la care am început să construim ceea ce deschidem astăzi. Pentru că astăzi este un punct final, sau punctul final al acestui proiect de deschidere a Muzeului Cărții și Exilului Românesc, însă este un alt început, pentru că el de acum înainte trebuie să funcționeze, să fie atractiv, să arate publicului larg, da? și să arate lumii întregi și cercetătorilor valorile inestimabile care se află aici. A fost un parcurs destul de greu, însă ne-a fost desțelenită calea de oamenii de bine, personalitățile culturale care încă erau în exil și încă se află în diferite zone din Occident, oameni care, de la unul la altul, cu un mail, cu o vorbă bună, cu un mesaj text, cu noile informații, fel de mesagerii, anunțau că se deschide acest muzeu la Craiova, se înființează aceste colecții și că este bine ca fiecare să facă acest pas. La unii a fost mai anevoiasă discuția, la alții a fost mai simplu și lucrurile au mers mult mai repede, însă astăzi când vorbim și când deschidem această instituție, vorbim de 38 de colecții care acoperă o paletă extrem de largă, de la manuscrise, fotografii, documente audio-video, până la sculpturi, tablouri, picturi și tot ce ține de zona aceasta vizuală. Suntem la televiziunea publică, aș putea spune ultima colecție, cea care poartă numărul 38, se numește Memorialul Exilului Românesc al Televiziunii Naționale, pentru că este ultima donație care ne-a intrat, un serial de 42 de episoade realizat în anii 90 la televiziunea publică, adevărate documente, mărturii cu oameni din exil care se aflau în viață în acei ani, interviuri documentar care devin, iată, document de arhivă acum, arătând practic importanța unor oameni, unor personalități care viețuiau la începutul anilor 90 departe de granițele naționale și care n-au reușit să se întoarcă înapoi, pentru că inevitabil a... Trebuie spus că acest obiectiv, pe lângă spațiile expoziționale, mai are și altfel de spații destinate celor care vin, eu știu, să se întâlnească la anumite consfătuiri sau ceva de genul ăsta, nu? Partea de mansardă cumva am dedicat-o, sau este așa un soi de spațiu hibrid, cu un mini cinematograf în mijloc, da, cu un spațiu multifuncțional care poate fi orice, de la un, da, cinematograf la sală de lansare de carte. Așa. Se pot scoate scaunele și apar niște pernuțe drăguțe pentru a le folosi pentru copii. De jur împrejur există o galerie de artă unde sunt expuse foarte multe sculpturi în sticlă, altfel de sculpturi, tablouri sau, da, sau obiecte de artă, pentru a-i face pe oameni să cunoască îndeaproape această artă a exilului, pentru că ruptura care era în acei ani de comunism a făcut ca toate aceste producții culturale să fie foarte departe de tot ceea ce înseamnă cultură națională.
Am venit acum 3 zile din California și mă gândeam cât de departe a emigrat intelectualitatea românească. Și mă bucur să văd atât de mulți membri ai Academiei Române-Americane de Arte și Științe prezenți aici, în această seară. Și salut! Prezența mea aici, alături de personalități marcante ale vieții culturale și administrative, mă bucură nespus și mă onorează, oferindu-mi satisfacția încununării unui mare, mare efort. Ne aflăm astăzi în fața unui vis împlinit, un vis pe care l-am crezut la început utopic, recunosc, dar pe care, datorită colaborării excepționale pe care am avut-o cu toți, în toți acești ani cu domnul Lucian Dindirică, managerul Bibliotecii Județene Alexandru și Aristia Aman, am avut privilegiul să-l văd prinzând contur, apoi crescând aproape ca în poveștile în care totul este posibil. Iar astăzi vedem cu ochii noștri concretizarea a ceea ce părea doar un vis. Este o realizare excepțională. Muzeul Cărții și Exilului Românesc este o instituție culturală de o importanță covârșitoare, un loc ce aduce împreună elita intelectualității românești din diaspora, un valoros centru de studiu pentru cercetători. Grație acestei instituții, acea parte importantă a culturii românești care, timp de 45 de ani, s-a produs în exil din cauza urgiei istoriei, este astăzi parțial redată poporului român. Astăzi, în această inaugurare, România onorează toți oamenii de cultură care au fost nevoiți să părăsească țara, dar care au continuat să simtă și să creeze artă românească, artă care s-a întors astăzi acasă. Realizarea acestui muzeu a fost posibilă datorită sprijinului necondiționat al Consiliului Județean Dolj, cel care a reușit să obțină finanțarea din fonduri europene și care a pus la dispoziție, a renovat, a recondiționat această minunată clădire.
Și tocmai de aceea, în semn de recunoaștere a rolului esențial avut în reîntregirea culturii naționale, cu tezaurul cultural recuperat din afara granițelor țării, Academia Română-Americană de Arte și Științe a acordat la finalul anului trecut o diplomă de excelență Consiliului Județean Dolj cu prilejul conferinței Muzeul Cărții și Exilului Românesc, Recuperare și Reîntregire, organizată la New York, în luna noiembrie, în cadrul căruia chiar am prezentat și o expoziție formată din afișe de prezentare a personalităților și colecțiilor deja existente în Muzeul Cărții și Exilului Românesc din Craiova. Am demarat astfel un proiect foarte drag nouă, inițiat de Biblioteca Județeană Alexandru și Aristiaman, având rolul de promovare în comunitatea românească din Statele Unite ale Americii a culturii românești. Printre membrii de onoare ai Academiei Române-Americane de Arte și Științe se află numeroși români care fac cinste țării, care ne onorează, precum academicianul Augustin Buzura, profesor dr. Emil Constantinescu, Virgil Gheorghiu, academician Mircea Marița, academician profesor George Emil Palade, de singurul român laureat cu Premiul Nobel pentru Fiziologie și Medicină, academician Dumitru Dorin Prunariu, academician Eugen Simion, academician Gabriel Țepelea, maestru Gheorghe Zanfir, Nicolas Mateescu Mate, Jean Negulescu. Suntem nespus de mândri să vedem că în colecțiile Muzeului Cărții și Exilului Românesc se regăsesc fonduri care poartă numele unor membri de onoare a instituției pe care o reprezint astăzi aici, Academia Română-Americană de Arte și Științe, precum este profesorul Mircea Iliade, academician profesor dr. Ștefan Lupașcu, academician Basaram Nicolescu, academician Dinu Giurescu. Mă bucur nespus că marile noastre valori se întorc acasă, iar opera lor este redată poporului român. O mare realizare. Ne bucurăm să avem atâția oaspeți dragi, atâția oameni de marcă, atâtea personalități, atâția oameni de bine din municipiul Craiova și din județul Dolj și din multe colțuri din țară. Aș dori să salut și prezența delegației din Voivodatul Varmia Mazuria din Polonia, un voivodat cu care noi avem o relație deosebită. Totdeauna România și Polonia au fost pe aceeași lungime de undă. Aș dori să vă spun bine ați venit. Bine ați venit în curtea uneia dintre cele mai frumoase clădiri din Craiova, clădirea magistratului Dianu. O clădire emblematică pe care, prin fonduri europene, am readus-o la viață și astăzi o redăm circuitului cultural și o aducem în fața tuturor cu o serie întreagă de colecții inedite, cu manuscrise care nu au fost văzute până acum de ochii cercetătorilor, cu multe curiozități pe care, după ce le vom afla, vom ști mai multe despre cei care au trebuit să scrie din exil sau de cei care într-o perioadă au condus urbea noastră și au plecat pe meleagul străine și mă gândesc la marele primar Romanescu. Am reușit cu o echipă de oameni extraordinari și eu încep prin a spune istoria acestei case. Luciana a spus ceva mai devreme. Am recuperat-o, domnul președinte Prioteasa a făcut atunci un efort, Consiliul Județean a făcut un efort și a recuperat-o de la cei cărora se retrocedase și am început să căutăm surse de finanțare. A fost Școala Populară de Artă Corneti, dar această clădire avea multe să mai spună întregii omeniri și de la modul cum a fost restaurată fiecare părticică, și văd colegii din presă la ușa de pe această parte a clădirii, nu mai rămăsese decât, eu știu, 30% din ea și fiecare părticică de lemn a fost restaurată de oameni care au fost înzestrați cu o minune de meserie. Și acum adăpostește cea mai mare colecție, zicem noi, de carte a unor scriitori români și vorbim din țara noastră, bineînțeles. Sunt 38 de colecții aici, 38 de colecții care au fost donate de mari oameni, de urmașii unor oameni care au dus numele României peste hotare, care au făcut și au creat spiritul acestei națiuni.
Încheiem un proiect european puțin mai devreme decât era programat și asta arată că echipa, și vreau să-i laud încă o dată pe oamenii extraordinari de la echipa fondurilor europene de la Consiliul Județean, au reușit să aducem dumneavoastră, bineînțeles cu acele mici, ați văzut, obstacole care vin atunci când nu știi ce găsești într-o clădire veche sau nu știu ce găsești într-o zonă de infrastructură, și când vorbesc de proiecte europene, spun de întreg cadru, și am reușit să aducem din nou Dorjul și Craiova, acolo unde este locul în România, acolo unde este locul în Oltenia, noi fiind capitala Olteniei. Pot spune că nu este doar, nu este un unicat. Ca și Consiliul Județean avem o adevărată politică să readucem la viață, să redăm în circuitul cultural clădiri vechi, clădiri de patrimoniu, și vorbim de investițiile care au fost în anii trecuți făcute și la Muzeul de Artă, la Muzeul Olteniei, vorbim de mai nou inauguratele cule din nordul județului. Vorbim de planuri care fând mai departe și spuneam de școala Cornetti. O să rămână din nou fără sediu, pentru că actualul sediu deja l-am pus pe un proiect european și va fi Palatul Oamenilor de Cultură și Știință din Oltenia, pentru că avem oameni de cultură și știință în Oltenia, cum nu are altă regiune. Și vom începe șantierul în perioada următoare. Și ce am reușit cu echipa este ceea ce vedem și aici, și anume proiecte inedite. Pentru că un concept cum este acesta, cel al transformării acestei bijuterii arhitectonice construită în stilul de la începutul secolului, într-un muzeu al cărții, și nu doar un muzeu, un simplu muzeu, ci o colecție întreagă de manuscrise, de documente, de culegeri de texte, care au fost și au aparținut marilor autori români din exil. Este singurul muzeu din țară care cuprinde atât un număr atât de mare, dar și care este dedicat memoriei exilului românesc. La un moment dat ne-am gândit dacă este din unic în Europa. Mai e unul în Varmia Manțuria și ei s-au gândit la Muzeul Exilului și îl vom vizita și vom face un schimb de experiență. Pot spune așa, ca informație inedită, printre cele mai valoroase obiecte de aici, în patrimoniul muzeului, este o revistă publicată în 1921. Acea revistă conține un studiu amplu dedicat operei lui Brâncuș și aparținea marelui scriitor american Ezra Pound. Este unica revistă care se mai păstrează și care mai există într-un colț în această lume. Este doar un exemplu din miile de exemple care pot fi date atunci când vorbim de colecția din Muzeul Exilului Românesc. Ca și valoare, a fost undeva valoarea proiectului de 5 milioane de euro. Nu știu cât contează acum această sumă. Ceea ce contează că timp de 10 ani au fost strânse aici comori inestimabile. Ele nu pot fi cuantificate, deși, așa cum este, eu știu, oarecum normal și în acest domeniu, colecțiile de aici valorează mai mult de 10 milioane de euro. Și ceea ce e normal, pentru că ce este scris în aceste documente, de normal să valoreze mai mult decât orice fel de clădire din lume. Prin eforturile tuturor, ale Bibliotecii Județene și al managerului Lucian Dindirică, al echipei de la Direcția de Afaceri Europene și a Consiliului Județean, putem spune că Mircea Eliade, Emil Cioran și mulți alți mari scriitori români care au trăit experiența exilului, de astăzi revin acasă. Eu mă bucur să văd interesul și am văzut și în aceste zile, atât în presă, cât și pe rețelele de socializare, interesul pe care toți oamenii l-au arătat acestui demers, și pot să vă spun că noi vom continua investițiile în cultură și în formarea oamenilor de cultură. Pot să anunț și în premieră în această seară că începând de anul următor, Consiliul Județean
prin intermediul Bibliotecii Județene, vom acorda un sprijin tinerilor cercetători sub forma unor burse care vor purta numele colecțiilor și donatorilor din Muzeul Cărții și Exilului Românesc. Aș vrea să vă lămuresc cumva și sunt convins că v-ați pus întrebarea și ce este cu acest spațiu inedit în care ne aflăm. Și vedem cu toții că ne aflăm pe un șantier. Suntem pe șantierul unui viitor institut de cercetare, centru turistic și cultural. O instituție a cărei necesitate a apărut după ce s-a cristalizat ideea cu Muzeul Cărții și Exilului Românesc. Practic, continuăm să dezvoltăm suportul necesar unei vieți culturale vii, efervescente, în municipiul Craiova, în județul nostru și în întreaga regiune. Vă invit să rămânem alături pentru tot restul tot restul serii și să ne bucurăm împreună cu muzica celor de la Filarmonica Oltenia și de apoi să putem avea discuții pe temele pe care cu siguranță le vom găsi interesante când vom parcurge camerele din această instituție. Mulți dintre dumneavoastră m-ați întrebat în ultimii ani de ce Lucian din Dirică nu primește o misiune mai importantă în administrația publică locală sau centrală, ci rămâne un simplu director de bibliotecă județeană. Și v-am răspuns că aceasta este misiunea vieții lui. Pentru că eu personal n-am cunoscut pe nimeni atât de dedicat și care să depună atâta eforturi și atâta pasiune ca să strângă obiect cu obiect, carte cu carte, tot ceea ce inaugurăm noi astăzi aici. De fapt, ce avem noi aici? Avem o comoară. Comoara neamului românesc care în sfârșit se întoarce acasă. Ce avem noi aici? Avem primul muzeu al cărții și exilului românesc, la care nu s-a gândit nimeni, deși mulți politicieni și-au clădit carierele politice pe discursuri sfărăitoare despre diaspora și despre exilul românesc. Ce avem noi aici? Avem colecțiile Horia Vintilă, Mircea Eliade, Emil Cioran, Basarab Nicolescu, Ileana și Romulus Vulpescu, Dan Berindei și mulți alți oameni de cultură români. Ce avem noi aici? Peste 60.000 de cărți, peste 50.000 de manuscrise, peste 1.000 de materiale audio-video, peste 1.500 de obiecte de artă, sculpturi, statuete, tablouri, serigrafii, peste 100 de obiecte personale și de mobilier ale marilor cărturari români. Ce avem noi aici? O clădire monument istoric, unul dintre cele 1.000 de palate ale Craiovei despre care vorbea Nicolae Iorga și care și-a recăpătat strălucirea grație eforturilor lui Cosmin Vasile și echipei sale de la Consiliul Județean. Ce avem noi aici? Avem o instituție în sine, unicat în România, care pune Craiova pe harta culturală a lumii, care arată că suntem un oraș care își cinstește valorile naționale de oriunde s-ar fi aflat ele. Mâine sărbătorim 120 de ani de Parc Romanescu. Peste 120 de ani, o altă generație va sărbători Muzeul Exilului ca pe un veritabil bun cultural de patrimoniu al urbei noastre. Și așa trebuie să fie. Trebuie să transmitem generațiilor următoare lucruri pe care trebuie să le prețuiască și cu care să se mândrească. Academia Oamenilor de Știință din România a fost înființată în 1936 de un ilustru oltean, doctorul Constantin Angelescu, care a fost și ministru al lucrărilor publice, singurul care a făcut 3.000 de școli în România celor vremuri. Academia noastră știe să aprecieze efortul pe care îl fac specialiștii, dar și oficialitățile, pentru a construi edificii care să rămână în timp. Edificiul pe care
îl inaugurăm astăzi. Este, după opinia noastră, un edificiu de înaltă semnificație culturală pentru noi, pentru toți românii. El nu este un memorial al exilului, ci un obiect viu care aduce exilul alături de noi, alături de cei care suntem contemporani și de cei care vor urma după noi. Am venit astăzi aici pentru că Academia noastră sprijină, prețuiește și omagiază excelența și valoarea în toate domeniile. Unul din anfitrionii noștri de astăzi, atât de citat aici, domnul dr. Lucian Dindirică, este foarte cunoscut aici în comunitate, dar poate mai puțin este cunoscut că domnul Lucian Dindirică are o extraordinară activitate la nivel național. Este membru al Comisiei Naționale a Bibliotecilor. A fost președinte al Comisiei Naționale a Bibliotecilor. A promovat, sigur, prin mijloacele de care o Comisie Națională dispune, inițiative care le-a transmis apoi Ministerului Culturii, care să privească legislația pentru biblioteci. A contribuit la modernizarea bibliotecilor și de aceea credem că ceea ce se întâmplă astăzi aici se datorează și background-ului său profesional legat de biblioteci, pentru că un muzeu al cărții este, în primul rând, o bibliotecă. Thank you.
doar ce ați coborât aceste trepte ale unei clădiri atât de frumoase. Care sunt sentimentele care vă încearcă în aceste momente, aș vrea să-mi spuneți? Mă mir că nu m-am împiedicat. Sunt așa de emoționat, efectiv emoționat, pentru că debutul meu literar aici în Craiova, deși eu sardelean și trăiesc în New York, aici am debutat. Aici am început în Craiova și am o mare afecțiune pentru orașul ăsta și pentru ce se întâmplă acum. E absolut de necrezut. De necrezut. Am rămas toți cu gurile căscate, luați de pe picioare, cum se spune, de domnul Lucian Didirică, care a făcut ceva extraordinar. A fost la New York acum câțiva ani, a trecut pe acolo, am vorbit cu el, am schimbat câteva vorbe și acum vedem că suntem băgați într-un muzeu. E nemaipomenit. Atunci poate părea așa o simplă dorință. Da. Iată că, totuși, cu perseverență, cu ambiție, înconjurat de oameni minunați, lucrurile s-au așezat. Da, absolut. E și puțin frică, pentru că noi, scriitorii, poeții, nu suntem obișnuiți să fim puși în muzee. Și e o senzație neobișnuită, cum am spus, de puțină teamă, dar ne vom strădui să mergem înainte, să scriem tot mai bine și mai mult. Deci, un ardelean îndrăgostit de Oltenia, de Craiova, cu zeci de ani petrecuți în America. Ce se întâmplă când sunt toate acestea trei amestecate, dacă îmi permiteți? E o harababură mare în capul meu, vă dați seama. Dar e o harababură extrem de plăcută. Sunt efectiv fericit că sunt aici. În seara asta am venit cu soția, cu Carmen Firan, cu Andrei Codrescu, habar n-aveam ce ni se pregătește și n-am decât cuvinte de laudă pentru orașul ăsta și pentru ce se întâmplă aici. E un muzeu total neobișnuit. Cum s-a spus, există unul singur în Polonia. Da. Sunt atâția români care sunt plecați și împrăștiați prin lume, care scriu și care probabil că acum se vor strădui să ajungă aici, băgați într-un muzeu și ei. E fantastic. Cum simțiți experiența din America? Un român acolo, totuși altă societate, altă cultură. Aveți poate un regret la un moment dat că că puteați până la urmă să rămâneți acasă? Mi-am pus problema asta, da, da. Dar, vedeți, când am plecat eu, am plecat ca un fugitiv, trăgând o ușă de stejar în urma mea. Acum nu se mai pune problema. Trăim în București, trăim aici, mergem, venim. S-ar putea peste două luni să venim înapoi. Definitiv, să înțeleg. Nimic nu e definitiv. Nimic nu e definitiv. Suntem de vorbă cu Carmen Firan, poet, prozator, dramaturg și scenarist de filme, plecată de peste 20 de ani din România, mai precis vreo 23, Carmen, nu? 26, iată, l-am calculat eu bine. Ai avut vreodată sentimentul ăsta de exil acolo, de exilată, în Statele Unite, New York, mai precis? Nu l-am avut. Nu? Și nu l-am avut, cred că, din două motive. Odată că New York este un oraș extrem de primitor în care eu m-am simțit acasă din prima secundă. Și în al doilea rând că, de fapt, nu am plecat niciodată din limba română și din casa mea. Am știut să îmi port casa cu mine peste tot. Cam melcul, cum se zice, da? Cam melcul cu cochilia după el. Chiar am o poezie în care spun că casa este locul unde dorm peste noapte. Da. Nu sunt o nostalgică, dar sunt o prețuitoare. Sunt o prețuitoare și a pământurilor, și a apelor, și a locurilor în care m-am simțit totdeauna eu însămi, grație formației în România și grație locului în care am ajuns. Ai cunoscut acolo și exilați, sunt sigur? Sigur, am cunoscut da, foarte sigur. Mulți. Ați avut o societate în care v-ați întâlnit și v-ați pus în valoare, eu știu, creațiile. Sunt un om norocos pentru că în New York, unde trăiesc de peste 25 de ani, 26 de ani, soțul meu, Adrian Sângiorzan, este român, este și medic și scriitor. Și v-ați cunoscut acolo. Și ne-am cunoscut în New York, deci un motiv în plus ca exilul să nu facă pentru mine mult sens, decât în sensul unei nopți, dormitului peste noapte. Dar am avut norocul să fiu prietenă cu Nina Casian, cu Norman Manea,
cu minunatul Andrei Codrescu, împreună cu care am scris cărți, ne-am stimulat reciproc și el cred că s-a întors cumva în limba română și datorită acestei emulații care a existat între noi și există în continuare. Andrei Codrescu, care s-a mutat, iată, la New York și acum sunteți mai aproape și puteți să vă întâlniți mai des, nu? Am trecut pandemia împreună, iată, da, suntem aproape, ne vedem aproape săptămânal. Scriem Exquisite Corps, bârfim universul și viitorul și ne simțim de fiecare dată noi înșine. Iată, ai stat 20 de ani în Craiova, da? Da. 20 de ani în București și după aia, iată, 26 de ani la New York. Cum a fost trecerea asta dinspre România spre America? Acum vorbim de emigrație. De emigrație. Adevărata mea emigrare a fost din Craiova la București. Acolo am fost, m-am simțit cumva... Era și vârsta. Era o capitală. Eu veneam dintr-un oraș așezat patriarhal, îi știam toate mânerele, îl controlam. Am ajuns într-un oraș mare, extrem de intens. Dar din București la New York, saltul a fost aproape firesc. Nu m-am simțit niciodată sau n-am avut niciodată sentimentul străinului. E, frumos. Bine, New York-ul s-a schimbat de când te-ai dus tu în el acum 26 de ani, bănuiesc, așa și ca puls și ca fel de exprimare. E altceva, nu? E altceva și e totuși același. Este un oraș care se revigorează în fiecare zi, este un oraș de o dinamică extraordinară. E un oraș în care nu dormi, nu pentru că ai insomnii, ci pentru că vrei să fii în mai multe locuri deodată. Se spune că s-a schimbat, dar eu care trăiesc acolo pot să vă spun că este la fel de seducător și de intens. Vorbește-ne un pic despre creațiile tale cu tema exil, dacă există, și eu știu că există. Nu doar că există, dar a fost o temă obsedantă, da. Și multe din cărțile mele sunt dedicate identității și rupturii și traumei, dar și miracolului care există când vorbești două limbi, mănânci două feluri diferite de mâncare și bei apă din două robinete în care curge alt tip de textură. Am scris o carte, Horoscopul emigrantului, Valiza cu melci, pentru că emigrantul are totdeauna o valiză de vise făcute în hol, gata să sară, să fugă cu ea pe prima fereastră. Am trei romane despre emigrația cuplurilor de intelectuali din Europa de Est, implicit din România în vest și în America. Am scris și eseuri, multe din toate cărțile mele de altfel se află la Muzeul Cărții și Exilului Românesc. Iar pentru mine, bucuria este dublă. Odată că sunt din Craiova, a doua oară că intru în această mare valiză a exilului și a emigrației și în același timp am și bucuria să pot să compar și să prețuiesc toate fațetele acestei întoarceri. Să zicem că e un, și mă refer la un volum care mie îmi place foarte mult, Miracole mici și miracole mijlocii. Iată un miracol de genul ăsta aici, pentru că sunt toate lucrurile astea din exil, multe colecții strânse într-un loc, expuse publicului, expuse cercetării. Eu cred că prin acest muzeu, apropo de miracole mici și mijlocii, poporul român și scapă de o sintagmă, aceea fatalității. Nu ne mai plângem că nu suntem acceptați și primiți în cultura română, ci trebuie să apreciem acest efort fantastic și acest miracol mijlociu chiar, da, care se întâmplă azi la Craiova și care ne atinge cumva pe toți, și emoțional și intelectual. Și este meritul acestui domn Lucian din Dirică. Da. Nu l-am crezut la început. Da, și iată am că s-a întâmplat. Am crezut că este, toată lumea, da, doar are o idee, care nu capătă dorințe. Da. Ei bine, a fost impresionant în seara asta și cu foarte mult bun gust și stil.
Dragi prieteni, să stau acum de vorbă la o poveste cu un om minunat pe care îl apreciez din tot sufletul, academicianul Basarab Nicolescu. Felicitări pentru tot ceea ce ați reușit să faceți aici, la Craiova, împreună cu un om care iubește cartea, Lucian Dindirică. Da, e o realizare foarte frumoasă și care va rămâne și care va informa tinerii să se formeze ei înșiși. Da. Avem o donație de cărți. Da. Ați fost generos cu noi. Nu ați păstrat pentru dumneavoastră toate acele scrieri. Le împărtășiți doritorilor, iubitorilor de text, de literă. Da, cred că e menirea lor. Asta, sigur. Cum anume v-ați decis să faceți acest pas pentru Craiova? Mi se părea un lucru foarte natural, pentru că la Craiova au fost primii piloni ai acestei colecții și e normal că m-am gândit la asta. Da. O seară atât de frumoasă, avem aici câteva instantanee, așa le admiram împreună cu Emil Cioran, l-ați cunoscut. Da, l-am chemat la telefon în Paris și am zis, e domnul Cioran aici, și el a zis, je ne parle pas de langue barbare. După care am încercat să vorbesc cu el în franceză sau în engleză și când aproape am terminat să mi l-a zis, d'où êtes-vous? Am zis, Sibiu. Și el a zis, asta e altceva, pe românește. Deci v-ați înțeles până la urmă, după franceză, după engleză? Până la urmă am vorbit românește, ceea ce el a zis că nu face. Am înțeles. Deci, uite, câteodată, cum e, niciodată să nu zici niciodată. Da. Și apropo de asta, vă gândeați la o asemenea seară aici, în Craiova, să urcați pe aceste trepte într-un muzeu al cărții și al exilului românesc? Am fost surprins, total surprins, dar mă simt onorat și este un lucru extraordinar. Cred că e una din cele mai bune expoziții ale exilului din lume și aveți cei mai buni exilați, dacă pot spune așa, dar este chiar, sunt surprins și onorat și aproape fără cuvinte. Da, am stat lângă Carmen Firan și Adrian Sărgeorzan, prieteni buni, care au luat și ei una din statuile alea de sticlă, care ne fac parte dintr-un cerc distins. Da, a fost și mai sunt emoționat. Am început să scriu din liceu de aici, după ce am plecat în America, am continuat. Într-o altă limbă, dar era același impuls și când m-a întrebat cineva ce face, am zis că-s poet, fiindcă singurul lucru pe care știu să fac. Am încercat întâmplărie. No. Mă simt într-un fel acasă, fiindcă am fost în casa domnului profesor Florea Firan cu Carmen și Adrian acum de vreo două ori. Mm-hmm. M-au primit și mi-au arătat orașul pe care îl iubesc ei. Așa că mă simt că e unul din orașele mele, ca New York, ca New Orleans, ca Sibiu. Eu mă simt acasă unde simt că se apreciază scrisul și poezia și am prieteni. Așa că este peste tot. Deci nu e așa, nu sunt cuvinte simple când spunem că acasă poate fi cu adevărat peste tot, pe un continent, pe celălalt. Acasă este, cum spun americanii, where I hang my hat. Acolo unde stau și dorm și sunt, nu sunt alungat, dar chiar bine tratat. Și a fost o pandemie și a fost o cafenea. Da, pandemie.
Am descoperit o nouă cafenea în care am scris o carte, se cheamă Visul Diacritic, și când am terminat-o, ziua când am terminat-o s-a închis cafeneaua și a început pandemia. Și Visul Diacritic a fost un vis adevărat, pentru că tastatura mea nu avea diacritice și Carmen mi le-a pus. Deci chiar pornește de la o poveste adevărată. Da, da, am avut un vis în care ploua cu diacritici. Și am avut pe părți. Dacă nu era scrisul, dacă nu era poezia, ce-ar fi fost? Asta e o întrebare bună, n-am nicio idee ce-ar fi fost. Probabil pantofară în Noua Zeelandă. Sau... Deci provocările tot timpul v-au plăcut? Wow, dacă nu provoci, nu ești nu plictisești. Așa că am publicat o revistă care a fost destul de provocativă, se chema Exquisite Corpse. Și am predat și la universitate, unde am încercat să-i scol pe studenți din somnul mediocrității. I-am învățat să citească. Deci, iată, tot rolul acesta de dascăl, iar vă este pe suflet. Este un rol de anti-dascăl, de dascăl anti-dascăl, fiindcă am încercat să-i dezînvăț lucruri pe care le-au învățat înainte și să-i învăț din nou cum să citească atent și să fie surprins și ei și să surprindă pe alții. Ce frumos! Dacă v-ați uita către cameră și să veniți cu un îndemn pentru cei care urmăresc emisiunea, care poate fi vizualizată de peste tot, pentru că acum cu tehnologia, cu tot ce ține de online, are vizibilitate oriunde. Cum îi determinați pe cei care ne urmăresc să vină în Craiova? Interviul face parte dintr-o emisiune intitulată Caravana TVR3. Noi de obicei plecam toată echipa pentru a promova alte zone frumoase din Oltenia, dar acum am rămas aici, acasă, în Craiova, grație acestui eveniment din această seară. Vă rog câteva cuvinte pentru cei care ne urmăresc. Veniți în Craiova pentru că de aici vin mulți scriitori de geniu și craiovenii au un simț de umor și sunt deștepți și interesanți.
Tradiția și modernitatea se îmbină frumos în această seară. Am ajuns la momentul de decernare a distincțiilor și vom începe cu Andrei Codrescu, poet, prozator, eseist, jurnalist, traducător și profesor, laureat al mai multor premii prestigioase din țară și străinătate. S-a stabilit în anul 1966 în Statele Unite ale Americii, unde a și înființat revista de avangardă poetică Exquisite Corpse. S-a afirmat inițial ca scriitor de limba engleză, iar o parte importantă a operei sale cuprinde mărturii ale vieții culturale din exil. Teodor Damian este preot, poet și profesor, fondator al Institutului Român de Teologie și Spiritualitate Ortodoxă din New York și al revistei culturale Lumina, Lumină Lină. S-a stabilit în Statele Unite ale Americii în 1988, unde a devenit un adevărat promotor al valorilor culturale românești. Activitatea sa remarcabilă și sensibilitatea sa au fost recunoscute atât de instituțiile culturale din țară și de peste ocean, cât și de Biserica Ortodoxă Română. Continuăm cu Ruxandra Vidu, profesor, cercetător științific, președinte al Academiei Româno-Americane de Artă și Științe și membru senior al Academiei Naționale a Inventatorilor. A publicat un număr impresionant de cărți, studii și articole de specialitate în domeniul materialelor avansate și al nanotehnologiilor, fiind distinsă cu numeroase premii naționale și internaționale. Ruxandra Vidu. Doamna Elizabeth Chiropol este soția lui Miron Chiropol. El a fost poet și pictor, prozator și traducător distins cu numeroase premii, dintre care amintim pe cel al Uniunii Scriitorilor și cel acordat de Academia Română. În 1968 s-a stabilit în Franța, unde a organizat de-a lungul timpului mai multe expoziții personale, devenind totodată un scriitor de limbă franceză recunoscut de editori prestigioși. Regretatul artist și poet român a colaborat pentru o bună bucată de vreme cu Radio Europa Liberă. Felicitări! Continuăm cu un nume de muzician, Octav Calea, dirijor, profesor, scriitor și pedagog, unul dintre cei mai importanți discipoli ai maestrului Sergiu Celibidache. În 1973 a părăsit România și s-a stabilit în Spania, unde a devenit profesor al Conservatorului Superior de Muzică din Malaga. Este membru fondator al Federației Europene de Orchestre de Tineret și a luat inițiativa organizării la Craiova a unui concurs internațional de dirijat, pentru că, așa cum mărturisește, este legat sufletește de cetatea Băniei, maestrul Octav Calea. Horia Dinu Nicolescu este muzician, profesor, fondator și dirijor al mai multor formații de jazz, recunoscut drept un adevărat mecena în sfera muzicii. În 1971 a fost forțat să părăsească țara și să se stabilească în Germania, după ce a intrat în atenția securității și a fost cenzurat. Și-a împărțit bogata activitate între catedră și scenă, consolidând un puternic patrimoniu artistic și didactic în slujba culturii române și internaționale. Corneliu Șerban Popa, artist plastic recunoscut la nivel internațional pentru complexitatea temelor abordate și pentru implicarea în numeroase proiecte inovative. În 1984, forțat de împrejurări, a emigrat în Canada, unde și-a continuat activitatea creatoare, devenind membru al Uniunilor Artistice din România și de peste ocean. Atras inițial de exprimarea picturală, s-a dedicat ulterior universului fascinant al sticlăriei. Corneliu Șerban Popa.
Academicianul Basarab Nicolescu, fizician, filozof, eseist, scriitor, profesor și membru de onoare al Academiei Române. Prin sprijinul material și cultural, dar și prin spiritul pe care l-a insuflat, domnul Basarab Nicolescu este titorul și părintele spiritual al Muzeului Cărții și Exilului Românesc. A emigrat în 1968 în Franța, dar prin activitatea sa științifică și culturală a promovat și a facilitat circulația internațională a cărții românești. Începând cu anii 90, s-a implicat în mod determinant în implementarea transdisciplinarității în mediul academic din România, precum și în cunoașterea exilului și culturii exilului românesc. Lui Eliade. Spunea, grăbește-te, Leonid! Avea obsesia timpului care nu va lăsa să termine opera. Era o trăsătură foarte interesantă a lui. Vă mulțumesc la toți! Continuăm cu George Roca, scriitor, poet, grafician, editor, cunoscut promotor cultural român, stabilit în Australia și membru fondator al Academiei de Știință, Literatură și Arte. Chiar dacă a emigrat în Australia în 1979, a purtat peste tot România în suflet. Contribuția sa artistică și literară a fost recunoscută de numeroși critici și filologi. George Roca. Florentin Palaghia, poet al generației 80, autor al numeroase volume, recunoscut pentru stilul inconfundabil care uzează în general de tot inventarul liricii și antiliricii obzeciștilor, de ironie, intertextualitate și de explorarea cotidianului. Anca Fanea. Lingvist, cercetător, doctor în filologie al Facultății de Litere Universitatea din București, având o bogată activitate științifică, recunoscută atât pe plan național de Academia Română, cât și în plan internațional de prestigioase instituții din Europa și din Statele Unite ale Americii. Doamna Anca Fanea. Carmen Firan este poetă, prozatoare, jurnalistă, autoare de piese de teatru și scenarii de film. Între 97 și 2002 a fost director de programe la Institutul Cultural Român din New York, iar din 2002 s-a stabilit în Statele Unite ale Americii. Este membru a Uniunii de Onoare, a Uniunii Scriitorilor din România și a Societății Poeților Americani, precum și a Penn American Center din New York, având o activitate literară distinsă cu numeroase premii în țară și în străinătate. Adrian Sângiorzan, poet, prozator și medic, membru al Uniunii Scriitorilor din România, al International Library of Poets din Statele Unite ale Americii și al Mișcării Mondiale de Poezie Poeta del Mundo. Scrierile sale au fost traduse în antologie editate în Europa și Statele Unite ale Americii. Deși s-a stabilit în 1990 la New York, locuiește, după cum a mărturisit într-un interviu recent, în limba română, în care continuă să scrie și pe care o promovează. Adrian Sângiorzan. Gabriel Badea Păun este istoric de artă și eseist cu o bogată activitate apreciată și confirmată prin numeroase premii și distinții. Doctor în istoria artei al Universității Paris 4 Sorbona, a organizat expoziții consacrate unor personaje din familia regală a României. A fost decorat cu Ordinul Meritul Cultural în grad de cavaler și cu Medalia pentru Loialitate Regele Mihai I de către însăși majestatea sa Regele Mihai. Luca Niculescu, diplomat, jurnalist și om de cultură.
secretar de stat în cadrul Ministerului Afacerilor Externe și coordonator național pentru procesul de aderare al României la Organizația pentru Cooperare și Dezvoltare Economică. Excelența sa a fost și ambasador extraordinar și plenipotențiar al României în Franța, Principatul Monaco și Principatul Andorra, Luca Niculescu. Domnul profesor Nicu Panea este antropolog, profesor universitar, fost decan al Facultății de Litere, actualmente prorector cu relațiile internaționale și imaginea academică al Universității din Craiova. Domnia sa a fost alături de noi din primul moment și, zic, până la final. Inspecta dubițele care veneau de la Paris, de care spunea Luca mai devreme. Domnul Ion Prioteasa, senator, fost președinte al Consiliului Județean Dolj, s-a angajat și a sprijinit încă de la început proiectul Muzeului Cărții și Exilului Românesc din Craiova și infrastructura necesară acestuia. Bineînțeles, doamna primar Lia Olguța Vasilescu. Eu și colegi. Vă mulțumim foarte mult. Și domnului Cosmin Vasile, președintele Consiliului Județean Dolj. A fost, dragi prieteni, emisiunea Caravana TVR 3, realizată de noi, studioul de la TVR Craiova. Cred că v-a plăcut locul nostru de popas de astăzi și sper că de data viitoare o să vă ducem în locuri și mai și mai încântătoare. Așa că să fiți de obicei atenți de câte ori apărăm noi cu caravana peste tot. Mulțumim tuturor pentru atenție, numai bine! La revedere! Thank you.